Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi am revenit din nou cu un video. Am avut o conversație ieri cu un băiat la videoul anterior, dacă l-ați vizionat. Și el îmi spunea, m-a întrebat dacă am dat cu amorsă înainte pe perete. Nu am dat niciodată cu amorsă. Am pus și pe tavan și asta acum vreo 15 ani și încă este acolo. Este la un vecin al mine, cu care mă întâlnesc zi de zi. Dacă i-ar fi căzut plăcile de gips în cap, cred că mi-ar fi spus. Totuși, am să fac un test. De dimineața când am venit, am lipit două plăci, una pe beton și una pe cum îi zice, pe BCA. Am înțeles că combinațiile se fac diferite pentru beton și cărămidă și diferit pentru BCA. Eu, în general, unde am lipit aici este pe BCA. Am terminat și ușa, am terminat tavanul, am terminat și geamul și glafurile. Nu știu cât de bine se vede. Hai să încerc așa. Am chituit doi pereți și tavanul. Tavanul este chituit în totalitate, aproape în totalitate. Peretele acesta de aici este chituit. Și, pe urmă, cel cu geamul este chituit. Le chituiesc așa deoarece aștept ca colțurile să tragă puțin pentru a putea chitui și celălalt perete. Bineînțeles, la glafuri cel mai ușor de tras cu chit este cel de jos. Dar ascultați-mă pe mine, începeți cu cel de sus. Știu că este la mintea cocoșului. Nu știu ce s-a întâmplat cu cocoșul meu în ziua și aia dormea. L-am făcut pe cel de jos. Bineînțeles că m-am apucat să-l fac pe cel de sus și materialul de sus mi-a căzut pe cel de jos, a trebuit să-l fac. Deci începeți cu cel de sus, laterale și ultimul, lăsați pe cel de jos. Asta e doar un sfat. Folosesc o gletieră de inox. Deja este la 3-a sau 4-a lucrare și uitați-o cât de bine arată. Și un șpatul mai mare, tot așa de inox. Am dat dublu față de prețul celorlalte care sunt în comerț la magazinele astea de cartier, dar acelea după ce le-ai folosit la o lucrare, după aceea le arunci pentru că ruginesc, se rup unelele, deci investești, dai acelea undeva la 12 lei, astea de inox sunt undeva la 25 de lei, dar crede-mă, cred că le vei avea viața întreagă. Bineînțeles, dacă nu trăiești mult. Dar haideți să dezlipim, să încercăm să vedem ce se întâmplă dacă dezlipesc cele două plăci. Deci v-am zis, le-am lipit de dimineață, la ora 10. Una este acolo. Și haideți să trag de aia să vedem ce se întâmplă. Uitați ce s-a întâmplat. Deci, pur și simplu, gipsosul a rămas aici pe perete cu rigipsul. Acum, ca să vedem cât de ușor se desprinde pe perete, iau și rezolver cu tanta. Am zis, are doar câteva ore de când este lipit. Ați văzut ce s-a întâmplat? Pur și simplu s-a desprins. Uitați cum arată. Este rigipsul și materialul. Materialul a rămas foarte bine prins pe perete. Imaginați-vă că fiecare placă este lipită cu, am zis, între 20 și 24 de copci. Așa. Mie nu mi s-a întâmplat niciodată. E posibil să trebuiască să dai o amorsă, eu nu am dat niciodată. Haideți că am mai pus una și pe beton în partea asta, să vă arăt și pe asta. Hai să tragem și de asta, să vedem cum este pe beton. Deci uitați și pe beton, s-a întâmplat același lucru. Aici este hârtia. Rigipsul pur și simplu a rămas acolo pe perete.
Haideți la fel să încerc cu bolmașina să vezi viteză. Da, parcă s-a desprins mai ușor, dar imaginați-vă cât de tare a trebuit să trag ca să se întâmple așa ceva la rigips. Asta este, acest video a fost făcut mai ales pentru acel băiat care m-a întrebat dacă am tras amorsă pe perete. Nu, nu am tras, dar vedeți ce se întâmplă. Asta am avut de zis, poate voi face video cu camera când va fi chituită total, să vedeți cum arată. Dacă vă interesează, lăsați un comentariu să știu dacă mă mai chinui să fac acel video sau nu. O zi plăcută, la revedere!